Muzeul de Artă Cluj își are sediul într-una dintre clădirile simbol ale Clujului, Palatul Banfi, monument reprezentativ pentru arhitectura barocă și unul dintre cele mai frumoase palate nobiliare urbane din Transilvania. Construit între anii 1774 și 1785, ca reședință privată a contelui Gheorg Banfi, guvernatorul Transilvaniei, palatul a fost proiectat și realizat de arhitectul Johann Eberhard Blaumann. Muzeul a luat ființă în anul 1951 prin concentrarea unor colecții provenite din fondurile Muzeului Ardelean, Universității din Cluj, donații și achiziții. Muzeul de Artă organizează un mare număr de expoziții temporare și de evenimente culturale.